Spectacolul de astăzi, spectacolul eveniment, este dăruit lui Adrian Păunescu in memoriam. Vom asculta versuri în interpretarea artiștilor mai mici și mai mari, invitați la această după-amiază literară, culturală, muzicală, și ne vom bucura de versurile lui Păunescu, dar și de versurile poeților, versuri închinate, dăruite lui Adrian Păunescu. Cu această ocazie, actrița Doina Ghițescu, de la Ansamblul Artistic Ciocârlia, vă spune în numele organizatorilor, în numele realizatorilor, în numele societății Academus, societății scriitorilor Academus, un sincer și din inimă, bine ați venit în această sală caldă, privitoare la Palatul Parlamentului. Asociația Scriitorilor Academus, asociație condusă de scriitorul, de poetul Cristian Neagu, cel care fiind președintele ei s-a gândit ca să aibă alături oameni, poeți, artiști, artiști plastici. Să nu uităm că doamna Mariana Palea este nu numai pictor, dar este și profesor, domnia sa, predând la Clubul Copiilor Cireșari. Iată de ce v-am spus acest lucru, pentru că avem o invitație care ne va purta în lumea copilăriei, în lumea celor mici, în lumea copilăriei despre care Creangă, copilărie despre care Creangă spunea că este singura, veselă și nevinovată. Tocmai de aceea, în această lume, o să vă poarte acum un moment artistic prezentat de cei mici, de elevi, de la Cercul de Teatru Basilescu, din cadrul Clubului Copiilor, din sectorul 1 al Capitalei, cunoscut și sub numele de Clubul Cireșari. Aplauze pentru club și pentru cei mici. Acest club și partea teatrală, dramatică a clubului, desigur că are un profesor, profesor alături de mine, prezent, invitat astăzi la această sărbătoare, este doamna profesor